Salutare tuturor și fiecare! Bună ziua, stimați prieteni și urmăritori a canalului Savoare la Maxim! Astăzi ne propunem spre informare modalitatea de pregătire a unui ceun nou pentru a fi utilizat. Ceunul este vasul de metal destinat pentru fabricarea mâncării și pentru fierberea apei. Ceunul sau sinonimul acesta, cazanul, are o origine turcă și se traduce din limba turcă ca caldare mare. Pentru a folosi un cazan nou, este necesar de a întreprinde careva măsuri. Despre aceste măsuri vom vorbi detaliat pe fiecare etapă. Distingem două etape de pregătire a ceunului nou pentru utilizare, și anume etapa de ardere și etapa de călire. Ulterior mai este și a treia etapă, și anume etapa de conservare a ceunului, pentru că acesta să nu se ruginească. De ce anume să nu ruginească? Ceunul, sau mai bine spus cazanul, poate fi fabricat din mai multe aleaje, așa cum este fonta, arama sau aluminiu. În cazul fabricării ceunului din fonta, acesta este predispus ruginirii. De aceea, la etapa inițială, când este turnat ceunul din font, acesta este prelucrat cu un ulei industrial. Și anume, acest ulei industrial trebuie de înlăturat pentru ca ceunul să poată fi folosit la prepararea alimentelor. Înainte de a trece la arderea ceunului, vreau să vă comunic că, în dependență de zona geografică și necesitățile populației cetățenilor, ceunile sunt de mai multe feluri. Dacă priviți atenți pe masă, avem un ceun ciobănesc în care se prepară brânza, unde se fierbe laptele, urmat de un ceun destinat fierberii apei și pregătirea ciorbelor. Vedem că aceste ceuni sunt de diferite dimensiuni. De asemenea, avem un ceun din aluminiu destinat pentru fierberea apei. Toate aceste ceuni, în dependență de necesitățile oamenilor, s-au dezvoltat. Astăzi vom vorbi despre ceunul uzbek, care este fabricat din font. Desfacem ceunul care este învelit pe peliculă. Înainte de toate, verificăm ca ceunul să nu aibă pe pereți diferite deformații. Este un ceun, cum vedeți, cu pereții netezi. Acest ceun, după verificarea sau controlul vizual, se plasează pe foc și la o temperatură înaltă, sub o ardere intensă, vom observa cu încetul cum uleiul industrial se va arde și va dispărea. Ca anexă la ceun este și acest capac, care de asemenea este turnat din fontă, are o greutate destul de semnificativă. El de asemenea va fi supus arderii, deoarece în momentul când ocupăm cazanul, să nu curgă uleiul industrial în mâncare, prin ce fapt să dăuneze calității alimentelor pregătite. De la momentul aprinderii focului au trecut 15 minute, ceunul cu încetul se arde, putem observa pe pereții ceunului arderea uleiului industrial. Aceasta se evidențiază pentru o culoare mai deschisă. Observăm că arderea ceunului a început de la fundul acestuia și merge pe pereți spre partea superioară. Au trecut 45 de minute. Putem observa că pata pe pereții ceunului
se mărește pentru a o ardere uniformă. Întoarcem ceunul pe o parte, arderea să fie mai rapidă și mai eficientă. Stimați prieteni, suntem la expirarea deja a 2 ore și 30 de minute. Cei care iubesc să gătească la ceun trebuie să înarmeze cu răbdare, deoarece procesul de ardere a ceunului este destul de anevoios. La etapa dată, ceunul trebuie să arate în felul următor. Pereții trebuie să fie arși și de o culoare surie. Pasul următor este luarea ceunului de pe foc și spălarea acestuia cu apă rece. Procedem la spălarea ceunului doar peste o perioadă de 15-20 de minute, când ceunul se va răci și temperatura acestuia va ajunge la 70 grade Celsius. Între timp, până când se răcește ceunul, punem la ars capacul ceunului. De asemenea, aceeași procedură este îndeplinită și cu capacul pentru înlăturarea uleiului industrial. După ce s-a răcit ceunul, adăugăm apă și cu un burete de bucătărie îl spălăm bine. La spălarea ceunului folosim doar apă curgătoare, curată, fără careva soluții chimice speciale pentru spălare. După ce s-a ars capacul ceunului, punem pe foc ceunul pentru a-l căli cu ulei. Lăsăm să se încălzească și ulterior vom procede la călirea ceunului cu ulei. Ceunul spălat și uscat se șterge cu un prosop de hârtie pentru a se vedea nivelul curățirii. Vedeți că prosopul este alb. În acest ceun se adaugă pentru călire un ulei. De dorit să fie ulei de in, însă poate fi călit ceunul și cu ulei de floarea soarelui și cu ulei de măsline. Deci, în ceunul încălzit, turnăm ulei. Uleiul încălzit cu o pensulă se împrăștie pe pereții cazanului. A doua călire se face cu ulei de floarea soarelui. De asemenea, cu pensula împrăștiem pe pereții ceunului uleiul. Ungem binișor uleiul pe pereții ceunului. De asemenea, ungem și mânerele ceunului. Stăruiți-vă să împrăștea, să ungeți pereții bine cu ulei, deoarece în dependență de calitatea acțiunii date va depinde aromatizarea pereților. Aceștia vor mirosi
vor da un frumos, vor da un gust nemaipomenit mâncării pregătite în ceaun. Când uleiul deja este încins, facem aceeași procedură, înlăturăm din ceaun. Punem ceaunul pe foc și adăugăm alt ulei. Ne propunem spre călire ulei de măsline pentru a aromatiza mai tare pereții ceaunului. Efectuăm aceeași procedură ca și în primele două cazuri. După ce ceaunul a fost călit de 3 ori, adăugăm puțin ulei de măsline, în care prăjim o bucată de slănină, de asemenea niște ceapă și ardei. După călirea, această procedură se face cu scopul aromatizării pereților ceaunului. După arderea ceaunului, după călirea ceaunului, a treia etapă este conservarea ceaunului. În caz dacă nu gătim, în ceaun se adaugă puțin ulei, care este repartizat uniform pe toți pereții acestuia. În cazul dat, îl putem pune la păstrare până la gătirea următoarelor bucate. Stimați prieteni, aceasta a fost procedura de pregătire a ceaunului din fontă pentru prepararea bucatelor. Este o procedură destul de anevoioasă, dar cui îi place mâncarea bună, n-are ce face, trebuie să rabde, trebuie să pregătească ceaunul, că independența de ceaun depinde și calitatea alimentelor preparate. Odată cu civilizația s-au dezvoltat și ceaunile. În dependență de necesitățile populației s-au dezvoltat și formele ceaunilor, cum vedem, de la ceaun cu formă sferică până la ceaune în formă de con. E anevoioasă calea preparării bucatelor. Însă calea noastră a pornit cu un ceaun nou, care a apărut la noi în familie datorită prietenului Mihai de la Cernăuț, pentru care spunem un mersi deosebit și sigur că acesta va fi folosit doar pentru prepararea bucatelor gustoase, ca să vă bucurăm, ca să încercați, ca să puneți pe masă o mâncare delicioasă. Stimați prieteni, datorită ceaunului au crescut generații. Datorită ceaunului au crescut străbuneii, au crescut buneii, am crescut și noi. Și cred că o să creștem și copiii noștri. Mâncați sănătos, mâncați la ceaun, ne revedem cu savoare la maxim.